Sunt onorat să primim astăzi în Maramureș vizita doamnei Ministru Federal pentru Cooperare Economică și Dezvoltare, Svenja Schulze, fapt care ne demonstrează încă o dată că Germania este alături de poporul ucrainean și sprijină efortul autorităților române pentru sprijinul ucrainienilor care trec granița. Sunt recunoscător organizațiilor non-guvernamentale din Germania care au trimis deja multe transporturi cu alimente, produse de bază, igienă, medicale pentru refugiații din interiorul Ucrainei și care au fost gestionate în granița de la Halmeu, un depozitul logistic pe care l-am organizat acolo. În Maramureș ne-am mobilizat încă din primul moment. Așa cum bine știți, am creat acea celulă de criză împreună cu autoritățile publice locale, împreună cu toate autoritățile abilitate în domeniu și cu ONG-urile care s-au alăturat efortului pe care cu toții l-am făcut. Vreau să le mulțumesc tuturor celor care s-au implicat până în acest moment și celor care se vor implica de acum încolo. Împreună cu UNICEF am reușit să facem acel cort Blue Dot, un flux integrat de management al refugiaților și mă bucur foarte tare că au venit cu know-how pe care l-au avut în alte zone de conflict și l-au adus aici în Maramureș pentru că aveam nevoie de coordonarea și sprijinul lor. Cred că împreună cu ei și cu ONG-urile, cu voluntarii care s-au implicat atât din partea ONG-urilor cât și din partea bisericii ortodoxe și a celorlalte culte greco-catolic și a celorlalte culte care s-au implicat, am reușit până în acest moment să facem o treabă bună. Suntem pregătiți pentru un număr mai mare de refugiați dacă va fi necesar, sper să nu fie necesar, dar dacă va fi necesar, cu siguranță vom putea pune la dispoziție prin cortul Blue Dot, împreună cu UNICEF și cu ONG-urile, cu autoritățile publice locale, toate serviciile de care refugiații au nevoie atunci când intră în România prin vama Sighet. De la asistență socială, asistență medicală, consultanță juridică, transport, cazare, masă, până la alte tipuri de servicii pe care noi le putem oferi. Am încredere că prin această vizită și prin efortul pe care știu că și poporul german îl fac deja, vom reuși să oferim poporului ucrainean tot ajutorul de care are atâta nevoie în aceste zile, în aceste săptămâni. Mulțumesc încă o dată tuturor celor implicați în campaniile de sprijin pentru Ucraina, pe care le-am organizat la nivelul județului Maramureș. Mulțumesc Germaniei, țărilor europene, Italiei, Franței, care au trimis transporturi cu ajutoare pentru refugiații ucrainieni. Împreună suntem mai puternici, suntem alături de frații noștri de peste Tisa. În continuare va lua cuvântul domnul ministru Mircea Abrudean, șeful Cancelariei primului ministru Nicolae Ciucă. Mă bucur foarte mult să mă aflu astăzi aici ca și reprezentant al Guvernului. Îi mulțumesc doamnei ministru Svenja Schulze pentru vizita pe care o face aici și pentru efortul pe care Germania l-a făcut și pentru sprijinul pe care l-a acordat României în aceste momente dificile și complicate. Ceea ce am văzut astăzi aici este impresionant și cred că cel mai important cuvânt care poate defini această zi este solidaritate, pentru că am văzut în punctul de trecere a frontierei o coordonare extraordinară a tot ceea ce înseamnă guvern,
autorități locale, societate civilă, mediul de afaceri, biserică și persoane fizice dornice să ajute. Și asta cred că este cheia în această situație complicată prin care trecem. Aceasta este cheia rezolvării crizei refugiaților pe care România o gestionează în acest moment. Îi spuneam și doamnei ministru că Guvernul României a luat încă de la început toate măsurile pentru a putea gestiona această situație, pentru a putea asigura cazare, hrană, transport, asistență medicală, asistență socială pentru cetățenii ucraineni care sunt afectați de această criză, dar fără sprijinul societății civile care s-a mobilizat exemplar și fără sprijinul oamenilor de bine, cu siguranță nu am fi reușit. După cum am mai comunicat public, noi avem o platformă pe care am pus-o la dispoziția tuturor celor interesați să doneze, indiferent ce fel de resurse. Această platformă este gestionată de către Guvern împreună cu Departamentul pentru Situații de Urgență și cu voluntarii care ne sprijină. S-au adunat acolo foarte multe oferte, în jur de 7.000 în acest moment, pe care le-am putut direcționa acolo unde a fost nevoie. De asemenea, îi spuneam și doamnei ministru că din perspectiva Guvernului, efortul pe care țara noastră îl face este unul considerabil. Vorbim în prezent de peste 25 de milioane de euro care au fost cheltuite de către stat pentru această situație. Cu siguranță cheltuielile vor crește în perioada următoare. Noi ne-am asumat asta ca și Guvern, dar bineînțeles că, așa cum este normal într-o situație de acest gen, contăm foarte mult pe sprijinul partenerilor noștri europeni, pe sprijinul statelor din Uniunea Europeană, sprijin pe care în perioada următoare îl vom și primi. Vom accesa toate instrumentele de finanțare pe care le avem la dispoziție pentru ca aceste cheltuieli să fie rambursate, pentru că e important ca acest efort să fie unul comun. Nu este doar problema României, este problema întregii Uniunii Europene și nu numai. Și toate vizitele pe care le-am avut în ultima perioadă, de la cel mai înalt nivel, vă reamintesc că am avut vizita președintei Comisiei Europene, am avut 2 comisari europeni care au fost pe frontieră. Avem astăzi vizita doamnei ministru. Cred că pot confirma aceste lucruri. În final, aș vrea să le mulțumesc foarte mult tuturor factorilor care s-au implicat pentru realizarea Blue Dot-ului de aici și nu numai, pentru că este un exemplu care trebuie replicat și în alte părți și asta se întâmplă deja. Vreau să le mulțumesc celor peste 170 de entități care fac parte din societatea civilă, care în acest moment se implică în gestionarea crizei refugiaților din România și vorbim aici pe lângă structurile internaționale din care face parte și UNICEF-ul, cărora le mulțumesc în mod special pentru tot ceea ce au făcut și pentru modul în care se implică, de multe alte ONG-uri mici care sprijină în permanență efortul guvernamental și efortul autorităților locale. Mulțumesc și autorităților locale, domnul președinte Ionel Bogdan, pentru mobilizare și cu siguranță în continuare doar împreună vom putea gestiona această situație. Mulțumesc! It has been said 2.5 million Ukrainian refugees already left Ukraine. In Romania, over 400,000 refugees arrived. About 50% of them children. So we can safely say this is a child refugee crisis. We, as UNICEF, are here on the ground in Sighet today with the first operational Blue Dot. And the delegation of Minister Schulze and the national authorities and everybody else, the media that joined them, witnessed the work in the Blue Dot. What is a Blue Dot? A Blue Dot is a center where every child gets registered, every refugee child gets registered, every refugee child gets care and attention and some immediate essential services. And this Blue Dot is only one dot here in Sighet. But the idea is that these blue dots spread around the country, not only to all other border crossings, including border crossings with Moldova, but also in the country. And the idea is to connect the dots, to make sure that every blue dot communicates with the other blue dots through a digital registration system. And the sole purpose of this system is to make sure that no child gets left behind,
that no child is lost crossing the border out of their home country. That we can communicate about children and know their whereabouts, not just within Romania, but also in the other countries surrounding Ukraine. This partnership that we have, because the Blue Dot is not a UNICEF Blue Dot, the Blue Dot is a partnership. It's a partnership first and foremost with the county authorities, with the county council, and the other essential county child protection services, the DCSPs. This work is really their work. This registration is really the national authorities' responsibility. And our support is to catalyze all the organizations around this Blue Dot. The central and the local authorities are key here, but we should not forget the many, many civil society organizations that were here on the ground and are on the ground in all the other border crossings to do essential work, to deliver essential services. And the work of UNICEF is to try to integrate that within the national system and to work on this Blue Dot safety net in a real partnership with everybody involved. The support from Romania as a government, and Minister Abrudean is here to show that again, has been tremendous for not only protecting every child, every refugee child, but for all the refugees. We've witnessed it all at the borders, we see it around the country, the government's support, the preparedness that we see here, and this transit center is fantastic. The same from the population. At the moment, the Romanian population is reaching their hands out wide and supporting in every way they can, through food, through blankets, through services, to transportation, etc. And it's really been truly heartwarming to be part of this process as UNICEF. As UNICEF, we will continue. We will continue to stay. No matter how long this conflict will stay, we will continue to provide these services. We cannot get children lost in this crisis. Some of them cross alone. There have been numbers of children already, hundreds of children that are crossing unaccompanied. We cannot get them lost in Europe. We need to register them. We need to make sure they end up with the care and the services they need. So I thank everybody for the attention here today. I would like to especially again thank Minister Schulze for coming all the way and witnessing the work of the Romanian authorities here on the ground, the partnership that is evolving with UNICEF and other organizations on the ground. And I really thank you also for your pledges and your continued support to UNICEF as a whole. Germany has been a tremendous supporter to UNICEF worldwide, and we're very happy to also be able to count on the German government for this particular crisis. Excellencies, ladies and gentlemen, Putin's war against Ukraine is inflicting immeasurable suffering on women, on men, on children, and the continued fighting is deepening the humanitarian crisis. Millions of people had fled their homes. Around half of them are children, and many of them are on the road without their parents. That alone is a quite unbearable thought. And what they have experienced in the last few weeks must have been really quite traumatic for them. And it is something that people will find it hard to process. We do not know what the future will bring. At the moment, we have to focus on doing all we can that there can be a good future for the people here. And what truly impressed me today was the strength of the women and the children I was able to talk to. And I am impressed by the solidarity with the people from Ukraine I have witnessed and the willingness here to help them. Here in Romania and the Republic of Moldova, in Germany and the whole European Union. And we, the German government, will do everything we possible can to help relieve people's acute suffering and at the same time help to build a future for people in Ukraine and from Ukraine. And together we can meet that challenge. I am here to see for myself the situation on the border to Ukraine and to see what practical support UNICEF is providing the children who are arriving here. But I also want to discuss what more we as the German government
can do to offer practical long-term support to these children at these difficult times for the world. Because it is not only about attending their immediate basic needs, it is also about providing psychological and social care and giving them the chance of an education, things they will need going into the future. Because these children have seen and experienced terrible things, and UNICEF's Blue Dog Centers offers them an important safe space and first point of contact. UNICEF has been a close partner for us in Germany, the German development cooperation, for many years, and now offers support to children in many crisis regions in the world. Leave no child behind. That is what we all want to achieve. And for me, it is important to strengthen UNICEF as our partner and help it to perform this important work. I'm already able to make an initial commitment of support in response to the situation in Ukraine, in addition to the humanitarian assistance provided by the German Federal Foreign Office. We at the Development Ministry are working on redirecting existing programs and tapping into any available unused reserves. We will putting together an emergency program of 38.5 million euros to provide help in a variety of ways, from providing firefighting equipment in Kiev to setting up a point of contact for children here in Sighet. And I can already announce that 2 million euros from this program will be directed towards UNICEF. More support for different purposes is being prepared. I want to thank the Romanian authorities, the UNICEF staff, and the many helpers here on the ground for their untired personal efforts, and that I have had the privilege to witness here today. Thank you very much for your solidarity.